Lumea, eu sunt Andrei și noi o să filmăm Peppa Pig, da. Ați auzit bine? Noi o să ne jucăm Peppa Pig. Haide, mergi. Suntem în școală. Să vedem ce obiecte găsim. Mergi! E a doua oară când filmezi, dar nu e... Băi, bună, omule! Ce mai faci? Fuge Peppa Pig? Știi tu un obiect pe aici care... Mai vorbim și noi. Băi, dar eu de ce... uite Peppa Pig! Sunt de la școală! Revin. Imediat. Am revenit. Cred că am revenit, dar... Haide. Am revenit, gata. Avem mouse-ul. Așteaptă că revin iarăși. Sau nu mai revin, pentru că avea... nu suntem Peppa Pig. Da. Noi suntem. Haideți, bătăușii, noi suntem bătăușii. Peppa Pig-ul. Dați like și subscribe ca să vedem mai multe episoade. Peppa Pig! Haide, sau o să vă mănânc. Haide. M-a dat. Haide, băi, eu nu știu în ce direcție să vin. Peppa Pig-ul, Peppa Pig-ul, vine după tine. Să știi că nu vine nimeni după tine. Uite, prima fată care vrem să o luăm. Vine seara care dă morcovul. Băi, frate, fracele! Ai mâncat foarte multă țuică? Așteaptă că mă doare spatele. Mă doare spatele. Mor. Haide odată. Mergi. Gata. Am prins prima fată. Vă vine să credeți. Primul bănuț. Băi, dar vreau să vă zic ceva ce n-a la jocul ăsta. Eu mă jucam, da. Și eu eram primul care a stat în viață și nu mi-a dat niciun pic de bănuț. Vă vine să credeți? Un pic de bănuț nu mi-a dat. Nici un leu nu mi-a dat. Băi, fraceso, ganioso, nieso. Ce e tank? E tank? Nu te... Mi-a tăiat calul 2 pumni. Mi-a tăiat cu sabia, nu-mi pasă de tăna. Că mi-am rupt... ce s-a auzit? Așteptați. Revin imediat. Am revenit. Mi-a căzut priza. Mare noroc ce am și eu. Vine doamna domnișoară! Mi-e frică să mă duc. Mamă! Nu. Mai avem câteva la minute, dar eu n-am găsit niciun pic de om. Primul meu musafir! Vine la Peppa Pig ca să-ți dea un bănuț. De moarte. De moarte. De moarte. De moarte. Bună! Ea ne ajută, e bună. Era frică că nu ne ajută deloc. Și ce să crezi că ne ajută de ceva. Băi, dar oamenii nu mai avem la trăică jumătate, că mai avem câteva minute.
Văd că a prins pe cineva. Bă, dar nu știu unde sunt ceilalți. Eu văd că au deschis. Are pistolul. Eu dacă văd pe cineva fug. E bine, frate. Frăcioare! Mă muști? Nu m-am mușcat. Ce bine să te văd că nu mă muști. De fund. Ce bine că nu mă muști de fund. Haide! Le vedeți? Le-ați văzut? Ați văzut oamenii unde stau? Adăpăstorilor ce mai bun? I-ați văzut? Oțomanilor! Oamenilor care sunteți! Crezi că nu te găsesc pe... Mamă, zici că m-a pus la pușcăria 2020? Crezi, fata, că nu te găsesc? Bă, Superman, vreau mâncare! Câți băbat cât tare! Băi, fata, te-am pierdut! Unde ești? Tu, fată! Că-ți revin imediat. Atâta? Băi, de ce nu mai merge filmarea? Mai bine continuăm. Pentru că toți sunteți curioși. Bine. Atât a fost episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, dați un like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!